Frumoșii mei Capricorni, bine ați venit, dragilor! Astăzi vin cu o etalare cadou, să spunem așa, o etalare specială în urma celor 20.000 de persoane care s-au adunat pe acest canal. Vreau să vă fiu recunoscătoare într-un fel sau altul și decât să vă spun doar mulțumesc, vin cu un cadou, cu o etalare, hai să spunem așa, fără limite de timp, da? Nu vreau să fie etalarea pentru luna, ce știu, august, septembrie sau 3 luni sau 5 luni, nu. Această etalare va fi pe termen lung. Mesajele pe care le vom scoate vor fi 3 din acest oracol și le vom clarifica cu cărțile de tarot. Însă le-am canalizat în așa manieră încât aceste mesaje să vă ajute în cazul în care treceți printr-un anume proces în viața voastră sau poate treceți printr-o situație complicată sau, nu știu, habar n-am, nu contează. Mesajele sunt canalizate în așa fel încât să vă fie de folos, să vă ajute în respectivul proces, dacă există, sau în respectiva problemă cu care vă confruntați. Bineînțeles că nu este pentru toată lumea, nu e că nu e pentru toată lumea, nu are cum să rezoneze, vreau să zic, cu toată lumea. Mesajele sunt canalizate doar pentru persoanele care într-adevăr au sau trec printr-o anumită stare sau problemă și cei care vedeți că nu veți rezona cu mesajele, dragii mei, îmi pare rău, asta este, eu vă iubesc la fel de mult, însă pe acest canal asta facem. De aceea am ținut neapărat sau am simțit nevoia să vin cu un cadou în semn de recunoștință pentru cei 20.000 de abonați, pentru că poate pare foarte puțin, da? Pentru că acest canal e deschis de acum 2 ani și un pic, însă, dragii mei, pentru mine 20.000 de persoane care sunt deschise să accepte ceea ce se vorbește pe acest canal, e ca și cum aș avea 100.000 sau un alt canal de 1.000.000, da, de subscriberi. Așa că eu sunt extrem de mulțumită și bineînțeles că vă mulțumesc vouă din suflet că m-ați primit în viața voastră, în casa voastră și Doamne ajută să fie pentru cât mai mult timp, da, să fim cât mai mulți deschiși, da, la a accepta că trebuie să facem schimbări și să ne vedem mulți ani de acum înainte, ce să zic. Hai să vedem. Această etalare nu este doar pentru cei care sunteți născuți în zodia Capricornului, ci și pentru cei care au ascendent, lună sau Venus în Capricorn. Hai să vedem, dragii mei, nu vom lăsa cărțile să iasă singure, le voi scoate eu, însă dacă în timp ce amestec vrea să sară vreun mesaj, îl vom lua. Ok, a sărit unul, uite, nici n-a antrenat bine, wow, ego și frică. Acest mesaj a sărit și la Scorpion, cred, dacă nu mă înșel. Nu știu dacă aveți planete în Scorpion sau dacă aveți zona Scorpion din harta voastră natală populată, să zicem așa, cu multe planete, sau dacă aveți de-a face cu un Scorpion. Avem lasă-te bătut, capitulează într-un fel sau altul. E ca și cum ego-ul tău trebuie nu distrus, pentru că nu e necesar să ne distrugem ego-ul. Este necesar să-l observăm, ce rol joacă în viața noastră sau ce face din noi înșine ego-ul nostru. Da? Foarte tare. Și flexibilitate, dragi Capricorni, știți că pentru mine sunteți aproape de inima mea. Ia uite ce avem la capătul cărților, fericire, avem o mare inimă aici. Mesajele pentru voi sunt următoarele. Atâta timp cât îți lași fricile, pentru că ego-ul nostru ne vorbește prin fricile noastre, prin frânele noastre, prin scenarii, nu știu, ne face să credem că totul e așa negru, urât, cum ne spune el. Această voce din spatele acestei persoane
de o voce care spune numai lucruri negative. Aici mesajul este ego. Nu știu dacă e vorba de ego, cât este vorba despre un bagaj inconștient pe care tu îl ai. Și aici, în acest mesaj, în următorul mesaj, pardon, care ne vorbește despre a capitula, despre a-ți înfrânge toate acele frici sau tot ceea ce tu ai acumulat în subconștient, într-un fel sau altul, trebuie neapărat să faci ceva pentru că faci pentru tine și nu este prima oară când văd aceste aspecte la Capricorn. Ce-ar fi să înveți să ai puțină încredere în viață, în Dumnezeu, nu știu, în viață în general, pentru că poate unii dintre voi nu, dar nu vorbim de credință, acum credință de asta de biserică sau, nu, dragii mei, pentru mine Dumnezeu există, dar nu acel Dumnezeu care ne vorbește, despre care ne vorbește biserica sau Biblia, că e un Dumnezeu care te pedepsește și care... Nu, pentru mine Dumnezeu e altceva. Poate că o să mă apuc și de vorbărie de asta spirituală, că văd că se spun foarte multe prostii și cu tehnologia asta, că acum avem acces la toate rețelele de socializare și avem informații peste tot, toată lumea vorbește numai tâmpenii și ajungem să credem tot ce auzim. Așadar, aici e vorba despre câte frici ai acumulat în timp, de s-au făcut atât de monstruoase, vine să spun, încât te conving că viața este așa cum îți spune gura asta de aici. Ce-ar fi să îți înfrângi un pic cu curaj și cu credință în tine, mă refer, credință în tine, încredere în tine, da, credință în viață sau încredere în viață, că n-are cum să fie doar ceea ce îți spun aceste frici pe care tu le-ai acumulat. Nu spune nimeni că nu ai trecut prin lucruri complicate. Eu am mai spus lucrul ăsta și repet și acum, Capricornul este una dintre zodiile care nu are o viață ușoară. Poate sunt câțiva privilegiați care au trăit, nu știu, s-au născut așa într-o atmosferă mai amiabilă, să spunem, da? Mai multă bucurie, fericire și, știu și eu, lucruri bune. Însă, majoritatea capricornilor nu au o viață ușoară. Și nu este de mirare că și-au cum se spune, și-au făcut o impresie urâtă despre ce înseamnă viață și așa mai departe. Însă aici e vorba despre, ok, ce-ar fi să încerci? Uite doar așa, sunt inspirată în momentul ăsta să spun, atinge apa cu degetul doar. Știi cum e când te duci la piscină și bagi doar degetul de la picior în apă, așa ca să vezi laba piciorului, să vezi dacă e rece sau caldă. Și ce-ar fi să te încurajezi într-un fel sau altul și să intră în piscina aia, chiar dacă e rece apa, asta e, lasă că o să te încălzești pe parcurs, te obișnuiești. Știi cum e? Intri în piscină, e rece, te ia dărdăitul și după 5 minute de mișcat dat din mâini și din picioare, începi să te obișnuiești. E bine, ca și cum aici se spune că e o perioadă în care tu trebuie să înveți să te adaptezi, să flexibilizezi anumite lucruri, ce lucruri astea care tu le vezi așa de negre și să încerci marea cu degetul un pic. Aruncă-te în această viață. Încearcă din nou. Încet, încet o să te obișnuiești. Nu o să ți se mai pare atât de cruntă viața și de urâtă. Foarte tare mesajele pentru voi. Ce să spun despre acest mesaj? Acest mesaj ne vorbește despre fericire, vorbește de la sine acest mesaj.
Cine nu vrea să fie fericit? Însă cum putem să atingem acest grad de fericire? Fericirea înseamnă pentru fiecare dintre noi e diferită, da? Putem să o definim altfel sau, mă rog, o înțelegem diferit fiecare dintre noi. Probabil că ar trebui să te întrebi ce înseamnă fericirea pentru tine. Dar ca să atingi acest grad de fericire, care o fi ea fericirea pentru tine, n-ai cum să mai stai acolo. Trebuie să încerci marea cu degetul. Eu asta simt aici să îți transmit. Trebuie să înveți să te lași un pic să îndrăznești să te lași un pic. Hai să vedem la ce se referă aceste frici pe care tu le-ai tot acumulat despre... Nu contează că aici nu vorbim doar despre faptul că ai frici despre viață, nu. Poate fricile tale au legătură cu partea financiară sau cu munca sau cu iubirea, nu contează. Aici fiecare cu fricile lui, da? Deci mesajele sunt generale. Hai să vedem despre ce tip de frici ne vorbesc. Nu-mi spune că e frica trezirii. Nu, eu nu vreau să accept așa ceva pentru Capricorn. Dragii mei, în momentul în care o persoană începe să se trezească, trezirea doare, în primul rând, da. Da, și eu vă spun din proprie experiență. Doare ca dracu, pentru că nu mai știi cine ești, nu mai știi, trebuie să o iei de la capăt cumva, să te regăsești, să te redescoperi. Poate unii dintre voi v-ați deschis și dintr-o dată te-ai regăsit într-o atmosferă în care zici toată lumea e tâmpită. Și mi-e frică să zic ceva că lumea o ia razna, nu știu. Poate fi, pentru unii dintre voi așa îmi vin mesajele. Pentru alții dintre voi poate fi ceea ce voi ați acumulat ca frică, să zicem, poate avea legătură cu critica. Judecata per se vorbește despre a fi judecat sau faptul că noi judecăm prea aspru, prea negru, totul e urât, toată lumea e nu știu cum, nu știu, poate fi și asta, da? Pentru alții dintre voi. Ori ne e frică să fim puși la zid, ori ne e frică să, într-un fel sau altul, să recunoaștem că suntem foarte critici și tot ceea ce vine către noi din exterior pare, nu știu, într-un fel sau altul că ne atacă la propriu. Sunt alte chestii pe care probabil ego-ul tău le ia personal și aici ar fi momentul să începi să observi. Tu trebuie să observi. Pentru că aici vorba despre, ok, dacă eu mă centrez doar pe ce am spus mai devreme, că tu ai acumulat anumite, nu știu, păreri, hai să le numim așa, păreri negative despre viață, iubire, job, bani, habar n-am, nu contează, sănătate, nu contează, da? Aici e vorba despre, ok, le-ai acumulat. Aceste acumulări nu te lasă să te trezești, nu te lasă să evoluezi, nu te lasă să ai voință, da? Nu te lasă să ajungi unde îți dorești. Cartea judecată are numărul 20. E ca și cum aici, cu cât stai mai mult în această scorubură de negativ, pe negativ din punct de vedere mental, cu atât mai mult încetinești
Pentru că numărul 20, următoarea carte e numărul 21, care înseamnă lumea, care înseamnă finalul unui ciclu. În sfârșit am trecut prin toate experiențele prin care trec fiecare, prin care trecem fiecare persoană în parte și ajung la integrare, ajung la individualizare, da? Însă nu te lasă să ajungi la a face clicul complet. Aceste blocaje, frici, poate ego-ul, nu știu, habar n-am, pentru fiecare e diferit. Însă te împiedică să treci la acțiune, te împiedică să ai curaj, să ai voință, te împiedică să ai tupeu, da, dar nu tupeul la egoic în care aruncăm cu pietre, pentru că de judecat pe alții suntem foarte buni de judecat, dar e mai greu să ne vedem pe noi. Despre asta este vorba, da? Deci aici pentru voi mesajele sunt despre a-ți depăși acele lucruri pe care le-ai acumulat ca negative și care nu te lasă să ai încredere în tine, în viață, în nimic și care nu te lasă să evoluezi. Acolo trebuie să începi să faci o trezire în care să iei la bani mărunți, aici cu curaj, pentru că este vorba despre tu cu tine. Tu cu tine te așezi frumos în casă la tine și zici, băi, Capricornule, ia să vedem ce Dumnezeu zace în capul nostru, da? Vorbești ca și cum te-ai avea în fața ta. Și ce zace în capul nostru de nu ne lasă, Domne? De ce? Cât mai continuăm? Pentru că mai ai puțin să ajungi la completare, da? Ce lucruri mai sunt care nu le accepti? Ce lucruri mai sunt pe care le judeci? Ce lucruri mai sunt care nu... pe care le crezi cu adevărat că sunt așa, fără să le probezi, da? Adică fără să ieși în lume, pentru că aici e vorba despre bagă, cum am zis, încearcă marea cu degetul sau piscină, aruncă-te în piscină, aruncă-te în viață și vezi ce poate viața să-ți ofere. Nu-ți servește la nimic să stai doar așa. Hai să vedem acest mesaj cu ce vine, la ce, într-un fel sau altul, cum să poți să-ți înfrângi acele frici, da? Sau să le depășești, sau cum poți să începi să ai niște încredere în tine, în viață. 5 de monede, fricile. Deci aici este foarte clar. Ceea ce tu trebuie să-ți înfrângi sunt acele frici. Nu sunt foarte multe cărți, nu vrem atâtea. Ai foarte multe frici. Ia uite. Pajul de spade. Deci aici e vorba despre tot ceea ce tu ai primit din partea acestei vieți, că a fost urât, că a fost numai dezastre, că a fost boală, pentru că 5 de monede e o carte a bolilor, da? Inclusiv o carte a bolilor. Că ai fost părăsit, abandonat, orfan, că ai fost umilit, batjocorit. Aici e vorba despre ce ai învățat din toate astea, pentru că nu servește la absolut nimic să stai în această zonă de victimă. 5 de monede este cartea victimei. Aoleu, nimeni nu-mi deschide ușa, aoleu, nu mai există prieteni, aoleu, nu mai există oameni serioși, aoleu. Nu este 5 de cupe, este 5 de monede. Da, 5 de monede și 5 de cupe sunt foarte asemănătoare, doar că în 5 de cupe sentimentul de victimism vine din sentimente, iar 5 de monede vine din acumulare de resentimente într-un fel sau altul, prin acea senzație de singurătate și abandon pe care am trăit-o. Așadar, sunt convinsă că aici vorbim despre Capricornii care au trecut printr-o căsnicie și acea căsnicie nu mai există, au fost părăsiți sau ei au părăsit. Sunt acei Capricorni care au trecut printr-o relație în care poate s-au simțit mai mult singuri decât în compania celuilalt, nu au fost apreciați, nu au fost valorați, nu au fost însă și bineînțeles au acumulat foarte multe resentimente și frică
în legătură cu a mai intra într-o altă relație. Și aici vorbim despre, ok, și care sunt lecțiile pe care le-ai învățat? Pentru că îți dau un exemplu ca să ne înțelegem. Tu ai, nu știu, hai să vorbim de o vârstă medie, ca să nu zicem nici 30, nici 40, nici 50, nici 60. 45 de ani. Că ești mai tânăr, că ești mai în vârstă, nu contează, ok. Bine, dacă aveți peste 60 de ani, dragii mei, vă puteți reface viața și după 60 de ani. Acum, nu veniți să-mi scrieți mesaje gen nu pot să-mi refac viața pentru că toți sunt niște boschetari sau toate sunt niște, nu știu, interesate, vor numai bani și așa. Nu-mi servesc acest gen de mesaje. Pentru că întotdeauna atragem ceea ce noi suntem. Deci pentru mine este foarte clar. În momentul în care tu nu vei mai fi atât de negativist, atât de critic și vei avea un pic de voință încât să zici, domne, eu mai îndrăznesc, de ce nu? Că dau peste ăștia care nu mă valorează, care dau peste persoane care se văd de la 7 poște, că dacă sunt vigilent văd ce vine către mine, dar asta nu înseamnă că trebuie să-i bag în aceeași oală pe toți. Asta nu înseamnă că eu trebuie să plec la drum, da? Să plec la drum către a aștepta ca cel care apare în viața mea să fie wow. Nu! Când eu o să fiu bine cu mine și eu o să știu să mă valorez și eu o să știu să casc ochii bine și eu o să știu să nu mai judec anumite defecte sau calități sau ce știu eu și eu îndrăznesc să încerc marea cu degetul și eu îndrăznesc să cred că merit. De ce să apară în viața mea? Dacă apare un nemernic în viața mea, îi dau un cur, la revedere, nu stau la discuție. Persoanele peste 60 de ani au o mare problemă pentru că ele consideră că viața lor s-a terminat. Eu aici sunt atât de recunoscătoare acestei țări, în Spania, poate unii dintre voi să mă criticați dacă sunteți foarte naționaliști, așa, români, însă mie Spania mi-a arătat o fațetă umană pe care eu n-am văzut-o în altă parte. Aici există persoane de peste 70-80 de ani care în primul rând eu mă rușinez pentru că eu nu ies la alergat, mie nu-mi place sportul, de niciun fel, m-am îngrăjat și nu știu cum să slăbesc. Încerc să nu mai mănânc, însă ies la alergat, se duc să danseze, se duc pentru că sunt pensionari, da, și au făcute anumite, nu știu, primăria organizează pentru bătrânii în fiecare weekend, au dreptul să meargă, le organizează dansuri și chestii de genul ăsta. Se duc acolo, joacă jocuri de-astea între ei, se duc, sunt deschiși să-și refacă viața, să se cunoască între ei, să vadă. Că se căsătoresc sau nu contează. Ideea este că au o altă concepție. Doar noi și mai sunt și alte nații care suntem așa un pic ca niște cai. Ne oprim, domne, la 45 de ani, vai, am suferit, vai, m-am îmbolnăvit, vai, nu știu ce, și stau și trece viața pe lângă mine și despre asta e vorba în etalarea asta. Eu știu, este o etalare cadou, în semn de recunoștință pentru voi, dar cred că este un mare cadou ca să ne trezim, să avansăm, domne, indiferent cât de mult ai suferit, indiferent că ești sărac, vai de capul tău, că ai o pensie mică, habar n-am, eu înțeleg, sunt foarte multe lucruri despre care, da, pare ușor de vorbit, însă totul pleacă de la noi. Când noi începem să ne trezim și să zicem, da, de ce să mai stau, domne, doar așa plângăcios și de ce să stau, domne, doar așa să zic că viața e de rahat și că mai bine mor, dar de ce am primit tot felul de mesaje, credeți-mă, în care există lume care zice prefer să mor decât să... Nu. Când suntem într-o depresie atât de mare, de ce să nu căutăm ajutorul? Deci aici e vorba despre avem o mână întinsă. Dacă unii dintre voi sunteți în acest
În această depresie, dragii mei, aici nu vă rămâne decât să căutați informații unde să te duci să fii ajutat. Nu ai bani, du-te la medicul de familie, vorbit. Trebuie să existe și în România un anume proces prin care o persoană care nu are resurse financiare să poată fi ajutat de un psiholog. Da? Deci eu nu pot să cred că nu ar exista în România așa ceva. Și dacă nu există și există persoane pe canalul ăsta care au bani și care au resurse să facă ceva de genul ăsta, să se facă ONG-uri pentru persoane care au nevoie de suport psihologic. Pe mine mă apucă nervii când văd atâtea ONG-uri care, vai, copiii din Africa, vai, puteți să-mi spuneți că sunt, puteți să mă criticați și să spuneți că sunt inumană, că sunt, nu, domne, nu. Deci avem persoane care suferă foarte mult în țările noastre, inclusiv în România, aici, în Spania, la fel, și ăștia se ocupă de Africa și de care sunt țări bogate, doar că guvernul nu vrea să-și ajute propriul popor și stă și se duce ONG-ul din alte țări și strânge proștii, dă bani și după aia proștii stă și suferă. Deci nu vreau să divaghez. Este o etalare care pe mine mă atinge foarte tare pentru că mie îmi sunteți foarte dragi. Bine, mie îmi sunt dragi toți oamenii, însă Capricornul eu știu că nu este... Știu că îl costă foarte mult. Știu că pe Capricorn îl costă foarte mult să se deschidă, îl costă foarte mult să se trezească, îl costă foarte mult să treacă la acțiune, cu toate că este un semn cardinal, îl costă foarte mult să depășească multe lucruri. Ideea este aici, trebuie neapărat să-ți înfrângi fricile, trebuie să deschizi ochii și să înveți ceva din ceea ce tu ai suferit. Nu îți mai servește la nimic. Aici, ca și cum se spune, nu îți servește la nimic să mai stai să spui doar nu, să spui nu mai cred, nu are cum să mai fie ceva pentru mine. Da? Deci de aia spuneam înainte, dacă aveți o vârstă medie de 45 de ani, nu ai cum să stai, și chiar dacă aveți 60, repet, da? Nu ai cum să stai să-ți irosești viața. Ascultă-mă bine, nu îți irosi viața. Singurătatea nu este o opțiune, este o alegere. Încearcă din nou. Însă fii atent, pentru că dacă tu încerci din nou și e ca și cum te învârți într-un cerc vicios, atragi același gen de persoane pentru că tu nu ai făcut o trezire, nu ai făcut o schimbare la tine, nu ai cum să atragi în viața ta alt gen de persoane decât acelea după cum vibrezi tu. Da? Hai să vedem mesajul cu flexibilitate. Ce trebuie să flexibilizezi ca să poți să atingi acel grad de fericire despre care vorbeam? Ce să zic? Trebuie să flexibilizezi inima și mintea. Este foarte simplu aici, nici nu pot să spun altceva. Mintea, pentru că este foarte propăstioasă, e o analogie foarte bună între aceste două cărți, extrem de bună. Exagerăm, facem din țânțar armăsar, totul e mamă, ce dezastru de viață, de rahatam. Da. Și inima, care regele de cupe ne vorbește despre maturizare emoțională. Cât de matur ești din punct de vedere emoțional? Pentru că în momentul în care vedem aici un 5 de monede, nu vorbim de maturizare emoțională, vorbim despre sentimente de victimă. Mă simt victima vieții, m-am îmbolnăvit din cauza că am fost tratată urât, părăsită, habar n-am, umilită și am ajuns să mă îmbolnăvesc. Și n-ai învățat nimic din asta? N-ai învățat că cu cât ești mai umil sau cu cât ești mai, hai să spunem așa,
păstrezi resentimente, ură, cu atât mai puțin vei ajunge să devii matur emoțional. Poate că nu ți-ar strica un... Atenție, 9 de spade, cartea poate fi cartea depresiei. De-aia spun, mare atenție cei care sunteți într-o energie de depresie. Căutați, dragii mei, căutați ajutor. Aceste două cărți ne vorbesc despre capitulează în fața problemelor, în fața fricilor, dă-te pe mâna unui ghid, dă-te pe mâna unui terapeut, dă-te pe mâna unei persoane care te poate scoate de acolo. Da. Caută ajutor. Toate bolile din corpul nostru au un sunt declanșate de tot ceea ce noi am strâns ca resentimente, de tot ceea ce noi strângem ca bagaj negativ în noi, pentru că ne intoxicăm corpul și celulele noastre cu tot ceea ce spunem despre viață, despre noi, despre ceilalți, despre... Da. Pentru că hormonii noștri încep să fabrice doar, cum se numește, că nu mi iese cuvântul. Cred că știți unii dintre voi despre ce vorbesc, dar nu mi iese cuvântul acum. În momentul în care trăim doar în... nu mi iese cuvântul. Când trăim doar în acea atmosferă de supraviețuire, corpul nostru se dezechilibrează, celulele încep să transmită informații haotice în corpul nostru și începe să se instaleze boli autoimune, stări de rău pe care nici medicul nu știe ce se întâmplă, îți face analizele și nu ți iese absolut nimic din punct de vedere medical. Sunt tot felul de lucruri care ne dă peste cap din punct de vedere al sănătății, când stările noastre sunt doar astea. Da? Singuri ne inducem boli în corp, îmi pare rău, pentru că au cauze psihologice, asta vreau să spun. Toate bolile au cauze psihologice în primul rând. Bine, nu vorbim de accidente sau de alte chestii, Doamne ferește, astea sunt diferite, însă, în general, bolile au cauze psihologice. Așadar, ai nevoie să devii mai flexibil din punct de vedere mental, să începi să te trezești și să schimbi părerile despre viață și despre tine și despre oameni în general, și ai nevoie să te flexibilizezi din punct de vedere emoțional într-atât încât să ajungi să te maturizezi cu adevărat. Să crezi cu adevărat că meriți să fii iubit, să crezi cu adevărat că vei găsi persoana cu care să trăiești fericit, să crezi că vei putea să te susții singur din punct de vedere financiar în cazul în care vorbim despre partea financiară. Așadar, dragii mei, mesajele sunt foarte clare. Hai să vedem cu ce vine acest mesaj de fericire, pentru că este foarte frumos. Cum să ajungi la fericire? Da, bineînțeles, aici avem un proces. Hai să vedem ce vrea să ne mai spună acest mesaj de fericire. Ia uite. Toate acele... Mie vine să spun că ce nu te lasă să ajungi la fericire, în afară de ceea ce am văzut aici, munca personală pe care o ai de făcut, aici vorbim și de conflicte interne, probabil, sau mă rog, interioare, sau de ce nu în interiorul familiei. Ori tu ai conflicte legate de familia ta, familia
din care ai venit, familia pe care ți-ai construit-o, familia pe care ai pierdut-o, familia pe care... puncte, puncte, puncte. Ce conflicte mai există în tine care ție ți-au schimbat părerea despre fericire? Ce conflicte? Întreabă-te, totul e despre tine. Aceste talări întotdeauna sunt canalizate să ne vorbească despre noi, nu despre exterior. Pentru că ne este mult mai ușor să stăm așa în poziție de mândrie și să zicem și să-i judecăm pe cei din exterior. Din cauza lui Xulescu m-am îmbolnăvit, din cauza lui Xulescu sau lui mama și lui tata că nu mi-a făcut, că nu mi-a dat, că nu n-am fost bogați, că n-am... Da, e foarte ușor să stăm în poziția asta de critică. Criticăm. Gura asta din spatele minții noastre conștiente care ne zice dacă nu te-ai fi născut în familia în care te-ai fi născut, dacă ar fi fost altfel, dacă nu ai fi fost părăsit, dacă nu ai fi fost înșelat, dacă nu ai fi fost nu știu cum, totul ar fi fost minunat. Mai gândește puțin. Ia schimbă chipul, ia trezește-te puțin și vezi că toate aceste dacă le-ai fi avut, nu știi unde erai. De multe ori ajungem mai rău. Nu, nici trebuie să mergem foarte departe. Putem să ne uităm frumos la o știre și ne uităm și vedem. În ziua de azi este foarte vizibil copii care s-au născut în familii care încearcă să le dea tot ce n-au avut ei și ce fac acei copii? Ajung drogați, încep să se bage în cercuri dubioase. Nu se ajunge la nimic bun când le ai pe toate. Când nu le ai pe toate, ajungi să fii un luptător, ajungi să fii un trezit sau te trezește viața cu atâtea șuturi în cur, cum zic eu, și cred că e mult mai bine decât să te naști într-o familie unde ți se dă totul pe tavă, pentru că nu apreciem când ni se dă totul pe tavă. Dragii mei, wow, ce să zic. Eu sper să nu mai continuăm cu astfel de talări la Capricorni, pentru că am mai zis și în alte talări, simt că vorbesc despre același lucru, de un an de zile cel puțin la Capricorni. Nu mai am altceva pentru voi. Vă iubesc, îmi pare rău dacă v-am deranjat cu ceva. Eu nu am vrut decât să mai vin cu ceva folositor. Acum fiecare percepe mesajele așa cum își dă voie. Negative sau care să-i trezească. Nu pot să zic altceva. Vă pup cu mare drag. Ne vedem în următorul material. Ciao!